Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe canalul meu de YouTube, eu sunt Radu Gaming și azi o să vă prezint un tutorial mai degrabă foarte important pentru canalul vostru de YouTube. Deci mai întâi, și dacă mai vreți tutoriale de genul, apăsați like, subscribe și dracu ce așa, și intrați pe Google și scrieți Real Time Subscriber Account. Voi instalați, eu l-am deja, așa, chestiunea asta, bun. Și după ce l-ați instalat, băgați aici și deschideți, așa, pe vorba YouTube, Radu King Subscriber, apăsați aici o steluță, sau nu neapărat trebuie să apăsați steluța aceea, vă căutați canalul vostru, chiar și al cel al PewDiePie, de exemplu, stați puțin. Este ora 7:35. Stai pe tastatura pe FDP, da? Da, așa. Băi, dar păs V. Hai că-mi bag și pula. Așa, hai. Nu contează. Uite, asta e canalul lui PewDiePie, de exemplu. Îl are... Ce ai, mă, ești nebun? Iată câte vizualizări are, 3000 de videouri și, mamă, să-mi bag piciorul. Bun, intrați pe canalul așa, nu trebuie neapărat, și depinde de ce telefon aveți dumneavoastră, bine, mai ales că se uită copii la mine, bine, și eu sunt copil, și apăsați aici obiecție widget sau ce pune asta, și căutați, ce căutați voi, căutați aici, căutați, desigur, dacă aveți aplicația instalată, vă arată, uite aici, subscriber account, apăsați aici și vă bagă direct în aplicație, search for channel, și scriem aici Lord Radu, parcă așa scriu și mă caut, pentru că așa mă chema înainte și așa mă găsesc eu. Dacă scriu Radu Gaming îmi dă altceva. Bun, așa, ăsta e canalul meu, apăsăm aici și automat îmi arată canalul acesta și, de exemplu, ce pula s-a auzit, ok. Dacă aveți, adică dacă ești conectat la conexiunea de net, nu vedeți nimic acolo aici cu Facebook sau nimic. Bun. Și, de exemplu, trebuie să fiți conectați așa la la internet, ca să vă arate ca să vă arate subscribe. Dacă nu sunteți conectat la internet, vă arată acolo în paranteză ca sau nu mai știu ce. Stai că testez, stai puțin să vă arăt. Stați că testez, pun pauză și opresc netul de la mine. Deci, să filmez, da. Deci, practic, dacă nu aveți net, place for me de pe așa, pentru că nu vă găsește conexiunea de net și așa. Bun, am 31 de subscriberi. O să stau cam așa aici. Sau au lasă-l aici. Și vă arată aici pauci sau ce vă arată vouă, nu mai știu. Vă arată pauci și așa de genul. Și da, ăsta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și da, ăsta a fost episodul. Ăsta a fost tutorialul, deci dacă vreți să vă arate subscriber în real time de pe telefon, adică pur și simplu vă instalați o aplicație, așa asta, și doar dacă apăsați așa aici, pardon, dacă apăsați pe ecranul de start și opriți așa, trebuie să vă arate, uite, da, și
Așa, chestii de genul. Și ăsta, da, hai să scriem Radu Game, poate mă găsește. Radu Gaming. Poate mă găsește. Ia să vedem dacă mă găsește. Deci, server online. Deci trebuie să pornesc netul. Nu lanternă, mă, ce e cu lanternă? Wi-Fi. Deci trebuie să pornim Wi-Fi și... Așa... Uite, conectat la... Așa, și acum se încarcă, desigur că da, și mă găsește pe mine. Hai mă, că de... Uite, v-am spus că pe mine nu mă găsește, vedeți? Stă altcineva, știi? Și trebuie să scriem Radu, Lord Radu. Pentru că așa mă chema înainte pe mine și chestia genul. Nu Radu Alexandru, nu, că ăsta e Skype-ul meu, mă. Radu. Bun. Și ăsta e canalul de YouTube. Apăsați aici. Și uite, mi-am pus două de-astea. Uite, vedeți și gata. Și vă arată pur și simplu ăsta la voi pe telefon. Nu știu ce caută Roblox-ul ăsta aici, pentru că tot nu mă joc. Și na. Ăsta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un share pe Facebook și dacă mai vreți tutoriale, apăsați like. Am intrat pe Skype. Nu pot să cred. Stai puțin. Aoleu, ce s-a auzit? Aoleu. N-ați auzit nimica. Este un om în curte și nu. Normal. Păi frate, de ce intru pe Facebook? Aoleu. Ok. Contează când s-a auzit Facebook-ul meu. Stai să mă uit un pic la câteva postări. Coca-Cola. Și țin așa pe la coaie. Pe bune, mă, frate. Sugativo. Și dragul de sugativo. Cu Viera pe spate, mă, ce e? Mamă, să moară fata. Băi, frate, am dat cerere la tipa asta și Alexia Alexandra asta postează numai poze cu ea dezbrăcată, cu țâțe. Practic asta e o curvă. Nu vă gândiți la așa ceva. Și pe off topic, normal că da. Bună ziua, nu contează. Nu. Uite, mai ales live-ul astea pe off topic. Dedicați, ce dracu. Na. Episodul, hai, pa, vă urez o zi bună, pa.